Bună, bine v-am găsit la un nou episod pe canal. Ei bine, astăzi ne vom juca Brawl Stars și vreau să vă fac un anunț foarte, foarte important de la mine. Vă mulțumesc extrem de mult pentru și am ajuns la 15.000 de abonați. Nu vă imaginați cât de mult mă bucur. Poate că voi o să vă gândiți că, dar tu nu l-ai văzut pe Aerafel, pe Maxim Mic, care ei nu se bucură că îmi dau 2000 de abonați, 2 milioane de abonați și vor mai mult. Le mulțumesc celor 3 oameni care au scris comentariile că s-au abonat: Amaya Cute, Denisa, Deni și Alex. Vă mulțumesc foarte mult și dacă aveți un canal, lăsați în acest videoclip canalul vostru și o să-l caut, o să-l prezint într-un clip și oamenii o să se aboneze la voi. Ei bine, să începem să jucăm. O să jucăm. Pentru că sunt de hârtii. Nu ca asta nu-mi place. Opa, e bine. Am bătut. Nu-mi place. Chiar nu mi-a plăcut. Adică nu se chinuie pentru ele. Nu se chinuie absolut deloc. Și încă o dată vă mulțumesc pentru cei 15 abonați. Mulțumesc mult de tot. Ce să fac, frate? Ce să fac? N-ai ce să faci, adică... Deci regulile sunt simple. Dacă mi-a plăcut harta și am pierdut, dau like. Dacă am câștigat harta, dau like. Deci automat dacă câștig o să primească mare like. Let's go. Ia, dar sunt curios, cine e teleportorul ăla? Sau teleporterul, cum se zice. Ia, hai mă intru odată. Uite chesturile. Bum. Opa, și luăm arăticul. Păi luăm arăticul. Și acum, în fine. Nu înțeleg de ce. Cred că s-a auzit o parte nașpa pe filmare. Vorbesc cam încet. Pentru că este destul de devreme. Este ora 10, după cum vedeți. Da. Ce să fac? Este ora 10, oricum trebuie să și plec. Trebuie să și plec undeva, deci nu o să fie foarte lungă. Am și niște treabă. Da, bună toată. Ia. Ce prostie. Lasă-mă. Și m-am speriat. Dar aici s-ar putea vină Byron. Da, cum să nu. Și acum moare și Sprout. Păi explicați-mi și mie, cum aș putea să dau like la harta asta? Îmi ziceți și mie, cum aș putea să dau like? În fine. Știu că nu am postat atât de des. Cred că o să postez 4 videoclipuri. Sper să postez
40 de 4 videoclipuri pe zi. Am mai dat o dată de harta asta tot pe clip, 90% minus 10%. Tărăm. Bă, da, nu înțeleg. Înainte să joc, îmi dădea extrem de multe frate, ăla alea chiar dădeam like, dar acum când pornesc nu mai e nimica. Nici nu mai e absolut nimic. My name is Răzvan și vreau să te bat. Gata, te-am bătut. Bun, ia să-i așteptăm. Vedeți, ți-l dai Mike. Îl mai vedeți acum? Bun, nu mai vedeți unul. Bun. Bă, cum nu m-a lovit? Cum nu m-a lovit? Ei! Tărâm, băm, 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 băm. Ăla moare în gaz. Da, am murit în gaz. Bum. Wow, ce disperat! Vai, ce-mi plac oamenii ăștia disperați. Oh, nu, am dat din greșeală dislike, vreau să dau like. Sunt obișnuit să dau exit la meciuri și de aia. Și încă, nu știu dacă le-am menționat pe clip, dar o să mai spun încă o dată. Mulțumesc Maya Cute, Alex și Denisa Deni pentru abonări. V-am zis, scrieți-mi abonat și dați-mi în comentarii cum se numește canalul vostru și o să vă fac o promovare la canal. Hello, my name is Răzvan și Execution time. Clipul ăsta nu o să fie foarte lung, dar vreau să testez niște hărți pentru că sunt destul de mișto. Ele sunt multe dintre ele sunt copiate. Ce chesturi delicioase! Oh, nu! Da, ce să fac, frate? Ce să... Ua, ce... Mamă, ce bul nemernic. Cheese for OG. Oh, fiți atenți. Este un YouTuber care îl cheamă OG de la Orange Juice și zice tot timpul cheese, cheese, cheese și cred că e un abonat al lui. Acum moare. Numai care sară de pe perete. Ce să fac, frate? Ce să fac? În fine, mi-a plăcut. Hai să dăm că mi-a plăcut. Unele dintre ele se mai și repetă. Pentru că nu sunt chiar atât de multe hărți precum credeți. Că unii nici nu interesează. A câștigat. Bă, nu știu cine a câștigat, dar a câștigat.
Nu mi-a plăcut. Nu mi-a plăcut. Dar nici nu aveam ce să fac, că era imposibil. Îmi doresc să am gadget pe sport sau pe... Wow! Sărgi pentru că vine zona și n-ai ce să faci. Ai făcut-o de un chinezoi, dar nu dau dislike. Pentru că oamenii nu se chinuie deloc, absolut deloc. Bum, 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 bum. Vreau și eu acolo. Salut, nu mă omor. Cere pe aici, normal, că mă omor. Ia da, sunt acolo. Vreau să văd ce e... Hai mă, că vreau și eu să văd ce e înăuntru. Cred că sunt cutiuțe pe acolo. Cutiuțe foarte frumoase, care aș vrea să le mănânc. Ar cam trebui să te duci de răl acolo, că... Sau de fapt, da, veni max cu 13 power. Ce, nu prea ai ce să faci. Mapa normal. Mapa normal. Nu știu. Dar cred că e român, cel care a făcut harta. Știți că unul din România a ajuns nepunctat. A ajuns pe locul 3. În global mă refer. Da, acolo ce este, frate? Tămărit. Am crezut că are gadget-ul. Uite-l pe stradă. A venit acum. Uite-l pe Murico. Eram precis că vă... Fac timp cu el. Uite-l pe Dynamite. Dynamite! Ia! Și acum sunt mort. Și a mai rămas Crow cu Dynamite. OGB continuu. Bă, ăla era român. Am văzut un George acolo. Oh, foi. Ce să fac eu la harta asta? Ce să fac? Ce să fac? Explicați-mi și mie. Ia. Fiți atenți. Am cea mai bună strategie. Ia de fapt. Aici. Deci cea mai bună strategie. Dacă nu aveți un star power sau un gadget care să vă ajute ăsta. Deci Frank e bun pe harta asta. E bun foc. Foc. Și am să vă arăt și de ce. Bine, o să pierdem, dar în fine. Am nevoie să mai lovesc un hit. Un hit. Gata, mor. Bine, bravo. Fiți atenți. Nu cred. I got an idea. Yeah! Bum, bum, bum și bum. Tamur. Mie niște heal.
Eu fug în maze. Am plecat la revederci. Mi amigo. Amigos. Mamă, dar voi vă imaginați că chiar există oamenii care fac maze-ul, adică labirintul până așa. Eu dau play again pentru că vreau să vă prezint și harta aceasta mai bine. Bine, poate să nu cred. Mamă, dar și zice a fost acest nu, se joacă cu Nita. Ia să le bun degetul pe Frank. Stai păratul să vină la noi aici. Cred. Te-ai dus tot acolo. Da. Dau și un emoticon de furie, dar n-am apucat să-l dau. Bă, cred că o să fac unul mai lung de 20 de minute. Adică nu mai lung, de obicei așa le fac eu. Și vă mulțumesc. Știți că eu nu vă cer să vă abonați, dar chiar vă mulțumesc că v-ați abonat. Adică mult de tot. Vă mulțumesc. Văleu. Adică mă și pe mine! Edgar o să ia niște gemuri, dar nu pe toate. Lasă că vin eu după el. Oh, ia! Da! Da! Bine, mă, bine! Uai! Da, pierdem de data asta. Ca cu echipierii mei sunt foarte slabi, ca să nu le zic imbeci. Cum o să-mi regenerez viața? Bă, Edith a făcut labirintul. What? Mori. Ok, bun. Eee! Bum. Șacalaca. Hai, du-te după el, du-te. Bravo. Ia că dacă sare aici, ce ultimată îi strig eu peste față. Nia! Era să-mi dă. Da, nu? A, nu mi-a dat. Da, eram să dau ultimata. Dacă mai înainte un pic. Vreau să mai înainte. Gata, nu mai au ce să ne facă. Yay! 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 Lovesc și eu că n-am ce să lovesc. Lovesc și eu că n-am ce să fac. Am câștigat și sunt star player-ul. Păi băieți, cam acesta a fost episodul de azi. Eu sper că v-a plăcut. Mulțumesc încă o dată pentru 15 abonați și doar în 2 zile 5 abonați mi se pare o incredibilă performanță. Deci,
Eu sunt Răzvan, voi ați fost pe canalul meu. Pa, pa!